Bună, sunt Mădă. Mie îmi place să țin un pic mai mult lucrurile sub control și îmi plac pisicile. Sunt undeva pe aici. Ele cu treburile lor, eu cu ale mele. Acum îmi aranjam un pic cursurile. Vedeam ce arunc, ce păstrez. Le mai țin pe undeva pe aici. Mereu se trezește cineva la sfârșitul anului că nu are nu știu ce curs. E bine de păstrat. La fel și prezentările de curs. Dar nu lăsa asta să-ți facă o impresie greșită. Nu sunt o tocilară. Cred că studioasă ar fi un cuvânt potrivit. Pentru că îmi place să le fac pe amândouă. A zis Dan despre petrecerile de pe blog și concertele live pentru tinerele talente. Ne distrăm și noi cum putem. Avem destui prieteni, numai că nu putem merge mereu la party-uri. Acum recuperăm, însă de la toamnă o luăm de la capăt. Le facem pe amândouă, mai bine zis. Vrei să-ți zic cum fac? Hai că-ți spun. Îmi place să am cele mai drăguțe lucruri. Spre exemplu, eu și Dan facem concurs cine are cele mai multe perechi de ochelari. Însă el n-are bicicletă ca a mea. La fel e și la școală. Proiectele arată mai bine și le faci și mai repede cu Office 2010. Știi tu, ce arată mai bine are și succes. Stați un pic. Dani! Da, dragă! Hai mă, să vezi și tu cum se face. No, arată. Măcar să le faci și tu pe amândouă. Office 2010 pentru începători. Eu începător. Ce-i treabă? Să vezi și tu cum fac eu prezentări trăznet. Cu toate astea poți face orice, mă, numai să vrei. Păi vreau. Ai idei bune, dar așa le vei prezenta mai bine. Adică le poți salva online și nu le mai pierzi niciodată și le trimiți și imediat cui vrei tu. Totul e în siguranță cu Security Essentials. Ce? Security Essentials. Se ia moca de pe net. Super. Da, clar. Nu-ți va mai merge scuza că le-ai pierdut, că le-ai șters din greșeală. Eu mă duc, te aștept afară. Termin de ordonat și vin și eu. Și mie îmi place să ies. Numai că îmi place să le fac pe amândouă. Ai cont pe Facebook? Caută Liga Studioșilor și vezi acolo ce avem pentru tine. Eu am plecat în oraș, după cum vă spuneam. V-am pupat?